salutare tuturor! Mergem către Zalău, luăm un ATV nou, Sorin aici cu mine. Asta va fi subiectul principal pentru următoarele episoade. Totul începe cu drumul din fața noastră. Ne-am pus superb și până de seară sper să ajungem acasă în siguranță cu ATV-ul. Un drum lung aseară, în sfârșit am ajuns acasă. Hai totuși acum să facem o evaluare. Ce avem aici? Avem un Arctic Cat de 1000, an fabricație 2013, posibil 2014, nu știu, nu sunt sigur de chestia asta, dar este modelul cu servodirecție, modelul scurt. Ce evaluare pot să fac până în prezent? Păi, trebuie să-i cam schimb rumenții la ambele roți din spate, și la stânga și la dreapta, bucșele, toate, capeții de bară, pivoții, crucile cardanice, și la cardanul în față și la cardanul în spate, plăcuțele de frână și cam asta este ce am găsit până în momentul de față. Probabil mai multe vor exista și la desfacerea ATV-ului, când o să-l desfac, poate să mai găsesc și alte piese. Ce am observat totuși interesant este modelul MAD Pro, având aerisirile aici pentru admisia motorului, admisia și evacuarea curelei, radiatorul de ulei și radiatorul pe apă. Toate montate în partea de sus, au o răcire mult mai bună și dacă ești cu el în apă cu ATV-ul, nu o să ai probleme să ți se încălzească și să nu se poate facă răcirea cum trebuie. Cam asta e tot momentan, hai să ne apucăm de lucru.